Salutare tuturor și vă felicit cu sosirea verii. Vreau să discutăm astăzi despre factorii de risc a cancerului mamar și cauzele acestuia. Deci în Republica Moldova în fiecare an se diagnostică în jur de 1000 de femei cu cancer mamar. Majoritatea dintre acestea sunt depistate la o vârstă după 50 de ani. Există mai multe, deci nu se cunoaște o cauză exactă a cancerului, a apariției cancerului mamar, dar sunt mai mulți factori care sunt demonstrați că cresc riscul de a dezvolta un cancer și aceștia factori se numesc factorii de risc. Chiar dacă o femeie are mai mulți din acești factori despre care vom discuta în continuare, nu înseamnă neapărat că ea va dezvolta cancer mamar și invers. Chiar dacă o femeie nu are niciunul dintre acești factori, nu este exclus că ea pe parcursul vieții poate să fie depistată cu cancer mamar. Sub vârsta de 30 de ani, cancerul mamar totuși se întâlnește, dar se întâlnește cu mult mai rar și cel mai probabil cancerul este totuși apare din cauza la o combinație dintre mai mulți factori de risc, nu doar unul singur. Deci să-i luăm pe rând. Vârsta. Primul și cel mai important factor de risc pentru cancer mamar este vârsta. Cu cât femeia are o vârstă mai înaintată, cu atât riscul este mai mare. Deci, cum am spus, sub 30 de ani, femeile de asemenea pot dezvolta cancer mamar, dar el este cu mult mai rar. 80% din toate cancerele mamare se depistează după vârsta de 50 de ani. Un alt factor de risc sau un aspect al depistării cancerului mamar este că cancerul mamar va fi mai des depistat la acele femei care deja au suferit anterior de un cancer mamar. Acele femei care au avut un carcinom invaziv sau care au avut un carcinom in situ sau DCIS se mai numește, la aceste femei există un risc crescut de a apărea un alt cancer pe parcursul vieții și ele trebuie monitorizate mai strict, mai regulat, oricare modificări trebuie investigate suplimentar pentru a nu scăpa momentul diagnosticului. Următorul factor de risc sunt modificările histologice depistate în sânul femeilor și în special anumite leziuni, anumite tipuri de formațiuni care uneori ocazional pot fi depistate în cadrul unei biopsii. Aceste leziuni sunt hiperplazia sau carcinomul lobular in situ și hiperplazia ductală atipică. Deci aceste două nu sunt cancere, dar prezența acestor celule, deci este vorba de niște celule modificate, atipice, anormale, care nu trebuie să fie prezente în sânul femeii. Iată, la unele femei, dacă sunt prezente așa celule și ele sunt găsite la o biopsie ocazională, asta înseamnă că această femeie are un risc foarte înalt de a dezvolta pe viitor un cancer mamar. Ea trebuie monitorizată respectiv mai strict, mai riguros, în cazul în care sunt depistate careva modificări, trebuie investigate. Femeile care au țesut glandular sau țesut mamar dens sunt expuse unui risc crescut. Asta este un alt factor de risc, țesutul mamar dens. Din două puncte de vedere. Pe de o parte, la aceste femei este dificil de efectuat o mamografie informativă. Și mamografiile la acele femei care au țesut glandular dens este nu de proastă calitate, dar este puțin informativă. Se vede prost imaginea sânului pe așa o mamografie. De ce este mai mare probabilitate de a scăpa sau de a omite diagnosticul unui cancer mamar. Plus, în sine, prezența unui țesut glandular mai dens, mai accentuat, este din start un risc crescut, deoarece este o densitate mai mare glandulară în sânul acestei femei și respectiv și probabilitatea este mai mare ca să apară pe viitor un cancer mamar. Factorii hormonali. Foarte frecventă întrebare. Este implicat fonul hormonal în cancer sau nu? Este. Hormonii feminini, estrogenul și progesteronul sunt implicați și sau pot afecta riscul de a dezvolta un cancer mamar. Astfel, factorii care cresc riscul de a dezvolta cancer mamar sunt terapie de substituție hormonală, sau mai ales la vârsta după menopauză. Femeile care administrează terapie de substituție hormonală după ce a survenit menopauza, mai ales dacă această terapie este combinată cu preparate combinate estrogen și progesteron, au un risc crescut de a dezvolta cancer mamar. Partea bună e că riscul acesta scade după ce femeia întrerupe administrarea terapiei hormonale. Acele femei care nu au născut sau acele femei care au născut primul copil după vârsta de 30 de ani, de asemenea sunt într-un risc crescut, iarăși din cauza implicațiilor hormonale legate de lipsă sau nașterile tardive. Femeile care nu au alăptat deloc sau care au alăptat în total mai puțin de un an pe parcursul vieții, de asemenea au un risc ușor crescut. Femeile la care s-a început ciclul menstrual mai devreme de 12 ani și la care s-a terminat sau a survenit menopauza mai târziu de 55 de ani, de asemenea vor fi într-un risc crescut de a dezvolta cancer mamar. Și acele femei care administrează preparate contraceptive timp îndelungat au un risc nesemnificativ crescut de a dezvolta cancer mamar, dar acest risc scade odată cu întreruperea tratamentului hormonal. Un alt factor de risc important este istoricul familiar și genetica.
Majoritatea cancerelor mamare totuși nu sunt transmise genetic, mai bine zis, mai puțin de 10% din toate cancerele de sân sunt transmise și au o legătură familiară. Însă totuși, din 10 femei, una poate să aibă o legătură sau o transmite o cauză familiară. Când putem vorbi despre un risc mai mare de transmitere genetică sau familiară a cancerului mamar? În câteva situații. În primul rând, atunci când rudele care suferă, când într-o familie sunt mai multe rude care suferă de cancer mamar, care au suferit sau suferă de cancer mamar. Mai departe, deci în cazul în care aceste rude sunt cu un grad de rudenie apropiat, deci mai ales rudele de gradul 1. Mama, surorile, frații, copiii, astea sunt rudele de gradul 1. În cazul în care sunt mai multe de rude de gradul 1 care suferă de cancer mamar, vorbim despre un risc crescut. În cazul în care au fost depistate la o vârstă tânără, fragedă, sub 40 de ani și în cazul în care există în această familie un bărbat care tot a suferit de cancer mamar. Câteodată la unii bărbați tot poate fi depistat cancer mamar și asta vorbește despre, sau poate vorbi despre o transmitere genetică familiară. Chiar dacă, deci 90% sau 9 paciente din 10 nu au o transmitere familiară, dar totuși într-un caz din 10 poate fi vorba de o transmitere genetică. În așa caz, de obicei, genele cel mai frecvent implicate sunt genele BRCA1, BRCA2, uneori pacienții știu, cunosc de această transmitere genetică pe cale genetică. O testare este posibilă, efectuarea unei testări pentru mutație genetică la aceste două gene și ea se oferă de obicei acelor paciente care au un cancer sau sunt depistate cu un cancer mamar la o vârstă fragedă sub 40 de ani și mai ales dacă este un cancer de tip triplu negativ, unul dintre subtipurile cancerilor mamare. Deci penultima grupă de factori de risc sunt factorii care țin de stilul de viață. Obezitatea, alcoolul și fumatul. Este demonstrat că obezitatea, sau țesutul adipos excesiv, femeile care au un volum excesiv de țesut adipos, sunt expuse unui risc crescut de a dezvolta cancer mamar. Din ce cauză? Pentru că țesutul adipos este o sursă suplimentară de estrogen în organismul femeii și asta, cum am vorbit mai devreme, estrogenul este un factor de risc pentru dezvoltarea cancerului mamar, respectiv cu cât mai mult estrogen, cu atât mai mare riscul, respectiv cu cât mai mult țesut adipos, cu atât mai mult estrogen. Obezitatea, cancer mamar, legătura directă. Alcoolul. Consumul excesiv de alcool peste limitele acceptate se consideră și este demonstrat că crește riscul de a dezvolta un cancer mamar. Și fumatul. Fumatul de asemenea crește riscul și e demonstrat că cu cât mai devreme începe femeia să fumeze și cu cât mai mult timp fumează, cu atât mai mare riscul de a dezvolta cancer mamar. Și ultimul factor de risc, care este foarte important, dar se întâlnește rar, este acele femei care au primit radioterapie la sân, la peretele toracic în general și în timpul radioterapiei a nimerit în câmpul de radioterapie sânul sau ambii sâni. Vorbim în așa caz de obicei de copiii sau adolescenții care au avut, din careva motive, au avut nevoie de o radioterapie în perioada adolescenței și în câmpul de iradiere a nimerit sânul. Peste 20-30 de ani la aceste femei este un risc crescut să fie depistate cu cancer mamar. Cam asta a fost ceea ce am vrut să discutăm despre factorii de risc. Eu vă mulțumesc și vă propun, dacă sunt pe parcurs careva întrebări, să le scrieți în comentarii. Noi vom reveni pe parcurs la factori de risc și vom analiza mai detaliat pe parcurs. Mersi frumos, o zi bună!